Soacra mea i-a pus amantei soțului meu cheia apartamentului meu în palmă și a spus în fața vecinei de la 2: de azi, ea e chiriașa, tu ești musafira. Cheia a atins farfuria de porțelan de pe măsuța de pe hol cu un clinchet subțire aproape elegant, ca și cum rușinea ar fi trebuit să aibă bune maniere. În casa scării mirosea a sarmale reci și avar ud. Neonul de deasupra cutiilor poștale clipea, iar fiecare clipire îmi tăia fața în două: jumătate femeie măritată, jumătate străină în locul lăsat de tata. Tania Iacob a închis degetele peste cheia mea cu grijă ca o femeie care primește un inel, nu o minciună. Avea unghiile lucioase o geantă crem și expresia aceea lustruită pe care o au oamenii, convinși că au ajuns la masa mare fără să fi plătit nota. Cătălin stătea în spatele ei cu umerii strânși, ferindu-se de ochii mei. Saveta Popescu, soacra mea, își aranjase baticul ca pentru biserică și vorbea destul de tare ca ușile întredeschise să audă. Eu n-am plâns. Mi-am strâns cardiganul subțire pe lângă coaste și am simțit în geantă colțul plicului albastru, plicul lui tata îndoit pe margini, dar neatins de minciunile lor. Înăuntru erau scanările pe care Irina Pavel, avocata mea, mi le trimisese cu o zi înainte, extrasul de carte funciară, certificatul de moștenitor și câteva pagini care spuneau simplu ce toată scara părea să uite: apartamentul era al meu. Rodica Stan, vecina de la 2, s-a oprit lângă balustradă cu plasa de cumpărături în mână. Nu m-a apărat, nici nu m-a atacat. A rămas acolo cu ochii pe cheia din palma Taniei și în tăcerea ei am auzit începutul unui martor. Atunci nu știam cât de mult avea să conteze femeia aceea care obișnuia să știe tot despre bloc și nimic despre adevăr. Știam doar că în seara aceea registrul blocului a început să vorbească pentru mine înainte ca eu să spun un cuvânt. În scara blocului din Tătăraș, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Plicul albastru nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar extrasul de carte funciară. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt: murdar, tu ești musafira. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Saveta a spus: învață să stai la locul tău, Ana Maria. Cătălin a murmurat: nu face circ pe scară. Tania a zâmbit: eu vreau doar liniște. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Rodica, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului: mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Cătălin confundase tăcerea mea cu lipsa de forță. Saveta o confundase cu vină. Tania o confundase cu acceptare. Era aproape trist cât de mult se bazau pe o femeie pe care pretindeau că o disprețuiesc. Fără semnătura mea, fără frica mea, fără rușinea mea, planul lor nu avea picioare. În primele zile, blocul a devenit mai strâmt decât fusese vreodată. Auzeam pașii de pe scară și mă întrebam cine știa, cine credea, cine aștepta să vadă dacă voi coborî capul. La cutiile poștale, femeile își încetineau mâna când apăream. Bărbații schimbau vorba spre întreținere. Nimeni nu spunea direct că Saveta mă făcuse chiriașă în casa mea, dar toate privirile îmi cereau să port acea etichetă. M-am forțat să rămân exactă. Am notat ora la care Tania primise cheia, mirosul de sarmale, reci, poziția lui Cătălin lângă ușă, cuvintele Savetei și numele Rodicăi. Pare ciudat să notezi mirosuri lângă probe, dar pentru mine ele țineau firul întreg. Fără ele, totul ar fi devenit doar o hârtie rece. Cu ele îmi aminteam de ce lupt. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie,
ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam extrasul de carte funciară, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată plicul albastru. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. În apartament, Saveta a intrat prima ca și cum clanța îi recunoscuse mâna. A deschis geamul din bucătărie, fără să mă întrebe, a împins perdeaua cu degetele și i-a arătat Taniei unde stăteau paharele, unde se țineau prosoapele, unde tata lipise cândva un cui mic pentru calendarul de la CFR. Fiecare gest era o mică evacuare. Nu-mi lua doar un sertar, îmi rescria viața pe rafturi. "Curăță masa, Ana Maria," a spus ea. "Tania vine după serviciu și nu poate sta în dezordinea ta." Cătălin a deschis frigiderul și s-a prefăcut că verifică ceva. Mămăliga rămasă de seara trecută mirosea a rece. Pe marginea chiuvetei era prosopul alb cu inițialele A.R., cusut de mama înainte să moară. Saveta l-a luat între două degete și l-a aruncat spre mine. "Ține, ții cârpele. Viitoarea chiriașă nu are nevoie de amintiri de fată bătrână." Aș fi putut îi spun că Tania nu era chiriașă, că un contract semnat de un om fără drept nu avea greutatea unei frunze ude. Aș fi putut îi pun pe masă actele. Dar vocea lui tata mi-a venit dintr-o amiază veche, când mă învăța să nu traduc niciodată un contract după ureche: întâi citești, apoi răspunzi. Așa am făcut și cu viața mea. Am citit scena. Am citit minciuna. N-am răspuns încă. Cătălin, omul cu care împărțisem 8 ani, a ridicat în sfârșit ochii. "Mama știe mai bine cum să vorbească cu oamenii. Tu exagerezi mereu când e vorba de acte." Când a spus acte, nu s-a uitat la mine, ci la Tania. Ea își trecea degetele peste blatul de bucătărie și măsura deja locul pentru un vas cu flori artificiale. Atunci am înțeles că nu se muta doar într-un apartament. Se muta într-o poveste în care eu eram nota de subsol. În bucătăria apartamentului fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Prosopul cu inițialele A.R. nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete, eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar contractul fals încă nevăzut. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: viitoarea chiriașă. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Saveta a ordonat: "Șterge masa, că nu ești stăpână aici." Cătălin a spus: "Nu pune actele mai presus de familie." Tania a întrebat dulce: "Unde se țin cheile de rezervă?" Nu am răspuns imediat. M-am uitat la pereții subțiri ai blocului, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud puțini, țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam "m-au rănit", deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid.
Am observat că minciunile lor aveau nevoie de public. De fiecare dată chemau o vecină, o rudă, un grup de WhatsApp, un administrator, pe cineva care să privească. Așa am hotărât că și adevărul va avea public. Nu din dorință de spectacol, ci pentru că acuzațiile publice nu se vindecă în șoaptă. În primele zile, blocul a devenit mai strâmt decât fusese vreodată. Auzeam pașii de pe scară și mă întrebam cine știa, cine credea, cine aștepta să vadă dacă voi coborî capul. La cutiile poștale, femeile își încetineau mâna când apăream, bărbații schimbau vorba spre întreținere. Nimeni nu spunea direct că Saveta mă făcuse chiriașă în casa mea, dar toate privirile îmi cereau să port acea etichetă. M-am forțat să rămân exactă. Am notat ora la care Tania primise cheia, mirosul de sarmale, reci, poziția lui Cătălin lângă ușă, cuvintele Savetei și numele Rodicăi. Pare ciudat să notezi mirosuri lângă probe, dar pentru mine ele țineau firul întreg. Fără ele totul ar fi devenit doar o hârtie rece. Cu ele îmi aminteam de ce lupt. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam contractul fals încă nevăzut, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să-mi o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată prosopul cu inițialele A.R. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. După ce au plecat la Saveta cu Tania după ei, am rămas în bucătărie cu geamul deschis și cu mirosul de sarmale reci intrat în perdea. Am scos telefonul, apoi plicul albastru. Hârtia avea colțurile moi roase de ani. Tata îl folosise pentru facturile lui de întreținere și pentru scrisorile de la serviciu înainte să mi lase în el singurul lucru pe care îl putuse apăra până la capăt, locul meu. Irina Pavel mi-a răspuns la al doilea apel. Nu m-a întrebat de ce plângeam, fiindcă nu plângeam. M-a întrebat dacă semnasem ceva. Nimic, am spus. Bine, atunci încă ești pe picioarele tale. Vocea ei avea calmul acela de birou plin de dosare unde oamenii intră tremurând și ies cu o listă de pași. I-am spus de cheia dată Taniei de Saveta, de contractul pomenit pe hol de Rodica de Cătălin, care nu mă privise. Ana Maria, apartamentul din Tătăraș, este bun propriu moștenit, a spus Irina rar. Dacă ei au făcut un contract de închiriere fără tine, nu este doar o brăznicie. Poate deveni fals și uz de fals în funcție de ce au scris. Nu te certa, strânge tot. Mesaje martori, registru de intrări, dovadă de curier. Și mai ales nu semna rușinea altuia. Ultimele cuvinte nu erau ale ei. Erau ale tatei pe care îi le spusesem cândva la prima consultație. Am pus telefonul pe masă lângă cheia mea de rezervă. În seara aceea am deschis laptopul și am făcut un folder cu numele simplu apartament, nu răzbunare, nu Cătălin, nu Saveta, doar apartament. Pentru că oamenii lor trăiau din zgomot, iar eu aveam să le răspund cu ordine. Am fotografiat plicul, actele, farfuria pe care cheia lovise porțelanul. Apoi am trimis Irinei tot ce aveam și am așteptat să se facă dimineață. În apartamentul din Tătăraș fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Plicul albastru al lui Tudor Rusu nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete,
Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar certificat de moștenitor. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: nu pune actele peste familie. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Irina a spus: nu semna nimic. Eu am șoptit. Mi-au dat casa ca pe o cameră de hotel. În minte, tata a rămas simplu: citește înainte să răspunzi. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Irina Pavel, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului: mulți aud, puțin țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam "m-au rănit", deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Mă gândeam la tata fără să îl transform în icoană. Fusese un om obosit, cu mâini crăpate și facturi plătite la timp, nu un sfânt. Dar tocmai de aceea grija lui avea greutate. Nu-mi lăsase lux. Îmi lăsase o ușă care să nu poată fi închisă de altcineva. În primele zile, blocul a devenit mai strâmt decât fusese vreodată. Auzeam pașii de pe scară și mă întrebam cine știa, cine credea, cine aștepta să vadă dacă voi coborî capul. La cutiile poștale, femeile își încetineau mâna când apăream. Bărbații schimbau vorba spre întreținere. Nimeni nu spunea direct că Saveta mă făcuse chiriașă în casa mea, dar toate privirile îmi cereau să port acea etichetă. M-am forțat să rămân exactă. Am notat ora la care Tania primise cheia, mirosul de sarmale reci, poziția lui Cătălin lângă ușă, cuvintele Savetei și numele Rodicăi. Pare ciudat să notezi mirosuri lângă probe, dar pentru mine ele țineau firul întreg. Fără ele, totul ar fi devenit doar o hârtie rece. Cu ele îmi aminteam de ce lupt. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam certificat de moștenitor, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată plicul albastru al lui Tudor Rusu. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Duminica următoare, Saveta a pregătit masa în apartamentul ei din Tătăraș ca pe o ședință de judecată. A pus sarmale în farfurii, adânci cozonac, pe o farfurie ovală și 2 pahare mici de țuică lângă unchiul Nelu. Pentru mine a lăsat un scaun lângă ușa bucătăriei, acolo unde se lovea de mine oricine intra după pâine. Tania stătea lângă Cătălin, cu o brățară subțire care atingea paharul de apă de fiecare dată când zâmbea. Tu nu ești familie, doar ai cheile, a spus Nelu, ca și cum gluma era a lui și nu o mușcătură pregătită de Saveta. Saveta a râs scurt. Cheile se pot schimba, caracterul mai greu. Cătălin a privit în telefon. Nu era prima dată când tăcerea lui îmi lovea mai tare decât vorbele mamei lui. În grupul de WhatsApp al familiei, fotografia cu Tania primind cheia fusese deja trimisă de 3 ori cu inimioare și comentarii despre începuturi noi.
Am ridicat lingura. Ciorba avea usturoi prea mult și grăsimea se strânsese într-o peliculă galbenă. Mi-am amintit cum tata mânca încet fără să vorbească când blocul încă mirosea avar proaspăt și eu traduceam pentru vecini adeverințe, contracte, foi de moștenire. El îmi spunea că un cuvânt pus greșit poate schimba o viață. Saveta folosea cuvintele ca pe niște chei false. Chiriașă, musafiră, fără acte, fără familie. Ana Maria, a spus Tania cu vocea aceea de salon de cosmetică, nu te supăra, eu nici nu vreau scandal. Cătălin mi-a spus că tu oricum lucrezi mult, că nu ai nevoie de un apartament întreg. Am lăsat lingura jos. N-am întrebat ce altceva îi mai spusese. N-am întrebat când se întâmplase să numere camerele mele. Doar am privit scaunul de lângă Cătălin și am înțeles oamenii care fură încep întotdeauna prin a muta scaunele. În masa de duminică, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Scaunul lângă ușă nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar capturi WhatsApp. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: tu nu ești familie. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Nelu a râs. Musafirii nu stau în capul mesei. Saveta a completat: o noră fără acte tace. Cătălin a zis fără să ridice capul: nu strica iar masa. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Nelu și Tania, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului: mulți aud, puțin țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam "m-au rănit", deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Cătălin confundase tăcerea mea cu lipsa de forță. Saveta o confundase cu vină. Tania o confundase cu acceptare. Era aproape trist cât de mult se bazau pe o femeie pe care pretindeau că o disprețuiesc. Fără semnătura mea, fără frica mea, fără rușinea mea, planul lor nu avea picioare. Partida lor de șah se juca pe obiecte mici. Un scaun mutat, o farfurie împinsă, o fotografie trimisă în grup, un pix lăsat lângă mâna mea. Fiecare gest era făcut să pară prea mic ca să fie acuzat și suficient de mare ca să doară. Dacă protestam, eram isterică. Dacă tăceam, eram vinovată. Așa funcționează oamenii care vor să-ți ia casa întâi, îți iau dreptul de a descrie ce ți se întâmplă. În seriile acelea traduceam acte pentru străini și mă uimeam de ironie. Găseam formule despre proprietate, cesiune, folosință, drepturi exclusive, iar în camera de lângă mine, Cătălin îmi spunea că o căsnicie dizolvă tot. Mi-am dat seama că el nu ura actele. Ura doar actele care nu-i dădeau dreptate. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii. Am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta. Am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam capturi WhatsApp, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată scaunul lângă ușă. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună.
Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta, trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. În zilele următoare, telefonul meu a devenit o insectă închisă într-un pahar. Vibra pe masă în geantă pe noptieră, în timp ce traduceam contracte pentru clienți care mă plăteau, tocmai fiindcă știam diferența dintre proprietar și chiriaș. În grupul Familia Popescu, Saveta scria că țin casa fiului ei blocată din orgoliu. Georgeta trimitea icoane și citate despre femei care trebuie să cedeze. Nelu punea emoticoane cu chei. Rodica m-a oprit într-o seară lângă cutiile poștale. "Nu mă bag, dragă," a spus, adică exact ce spun oamenii când deja s-au băgat cu urechile. Dar în aceeași clipă mi-a arătat ecranul telefonului. Saveta trimisese și pe grupul blocului un mesaj: "Nora mea refuză să elibereze apartamentul pentru chiriașa legală." Rodica lăsase mesajul deschis fără să îl șteargă. Degetul ei tremura puțin. Doru Lupu, administratorul, a ieșit din biroul mic de lângă avizier cu registrul sub braț. "Doamnă Rusu," mi-a spus, folosindu-mi numele de fată cu o precizie care m-a încălzit mai mult decât orice apărare. "Dacă se face discuție despre chirie, să mi-aduceți și mie contractul. La noi, în evidențe proprietar, apare tot Rusu, nu Popescu." Rodica a privit spre scară. A tăcut, dar am văzut cum tăcerea ei se mută încet de partea mea. În seara aceea am salvat toate capturile. Le-am pus în folderul apartament sub titlul defăimare. A fost primul cuvânt care m-a speriat, apoi m-a liniștit. Pentru că atunci când o rușine are nume, nu mai stă în piept ca o ceață, devine pagină, devine probă, devine ceva ce poți așeza pe masă când oamenii care au urlat trebuie să citească. În scara blocului și grupul WhatsApp, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Telefonul tatălui nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar screenshots și evidențele lui Doru. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: Nora refuză să elibereze apartamentul. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Rodica a șoptit: "Am salvat mesajul să fie." Doru a spus: "În registru nu schimb după vorbe." Eu am răspuns: "Atunci să rămână scris." Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Rodica și Doru, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam "m-au rănit", deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Am observat că minciunile lor aveau nevoie de public. De fiecare dată chemau o vecină, o rudă, un grup de WhatsApp, un administrator, pe cineva care să privească. Așa am hotărât că și adevărul va avea public. Nu din dorință de spectacol, ci pentru că acuzațiile publice nu se vindecă în șoaptă. Partida lor de șah se juca pe obiecte mici. Un scaun mutat, o farfurie împinsă, o fotografie trimisă în grup, un pix lăsat lângă mâna mea. Fiecare gest era făcut să pară prea mic ca să fie acuzat și suficient de mare ca să doară. Dacă protestam, eram isterică. Dacă tăceam, eram vinovată. Așa funcționează oamenii care vor să ții acasă, întâi îți iau dreptul de a descrie ce ți se întâmplă. În seriile acelea traduceam acte pentru străini și mă uimeam de ironie. Găseam formule despre proprietate, cesiune, folosință, drepturi exclusive, iar în camera de lângă mine, Cătălin îmi spunea că o căsnicie dizolvă tot. Mi-am dat seama că el nu ura actele. Ura doar actele care nu-i dădeau dreptate. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie,
ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam screenshots și evidențele lui Doru, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată telefonul tatălui. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Într-o joi seară, Cătălin a intrat cu Saveta după el și cu Tania la câțiva pași, de parcă eram în cabinetul unui notar inventat de ei. A pus pe masa din sufragerie o foaie A4, îndoită în 3, iar în jurul foii s-a făcut un frig pe care caloriferul nu l-a mai putut rupe. Confirmare chirie, scria sus. Dedesubt numele meu era tipărit cu caractere greșite: Ana Maria fără cratimă. Atât de puțin mă cunoștea omul care îmi cerea semnătura. Semnează, a spus Cătălin. Nu te mai preface proprietară. Toată lumea știe că într-o căsnicie lucrurile sunt comune. Saveta și-a pus poșeta pe braț pregătită, parcă să iasă victorioasă. O femeie fără acte tace, a repetat ea de data aceasta cu ochii în ochii mei. M-am uitat la pixul albastru. Era ieftin cu capac crăpat. Tata avusese un stilou vechi greu, cu care semnase certificatul de moștenitor. Nu aș fi semnat minciuna lor nici cu un băț ars. Tania s-a așezat pe brațul fotoliului. E doar o formalitate. Eu am nevoie de liniște, iar Cătălin nu poate construi ceva nou dacă tu stai agățată de trecut. Trecutul pentru ea era tata. Era camera în care învățasem engleză, balconul, cu ghivece ușa pe care tata o vopsise prost într-o vară. Pentru mine nu era trecut. Era dovada că am fost iubită destul cât să nu fiu scoasă la ușă de o femeie cu poșeta strânsă. Am luat hârtia și am apropiat-o de mine. Pentru o clipă, Cătălin a crezut că am cedat. I-am văzut umerii relaxându-se. Atunci am întors foaia spre lumină și am fotografiat-o, odată, de 2 ori, cu semnătura lui deja pusă jos la rubrica proprietar. Ce faci? A întrebat Saveta. Citesc înainte să răspund, am spus. N-am semnat. Am pus foaia înapoi, iar seara aceea a devenit prima fisură clară din zidul lor. În sufrageria apartamentului, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Foaia A4 și pixul crăpat nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar fotografia contractului fals. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: nu te mai preface proprietară. Îl schimbau puțin, de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Cătălin a spus: dacă m-ai respecta, ai semna. Saveta a zis: până vine executorul, mai bine pleci singură. Eu am spus: nu semnez nimic ce nu este adevărat. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Tania, prezentă la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțin țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam: m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica: cine a fost acolo,
ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Mă gândeam la tata fără să el transform în icoană. Fusese un om obosit, cu mâini crăpate și facturi plătite la timp, nu un sfânt. Dar tocmai de aceea grija lui avea greutate. Nu-mi lăsase lux. Îmi lăsase o ușă care să nu poată fi închisă de altcineva. Partida lor de șah se juca pe obiecte mici. Un scaun mutat, o farfurie împinsă, o fotografie trimisă în grup, un pix lăsat lângă mâna mea. Fiecare gest era făcut să pară prea mic ca să fie acuzat și suficient de mare ca să doară. Dacă protestam, eram isterică. Dacă tăceam, eram vinovată. Așa funcționează oamenii care vor să-ți ia casa întâi, îți iau dreptul de a descrie ce ți se întâmplă. În seriile acelea traduceam acte pentru străini și mă uimeam de ironie. Găseam formule despre proprietate, cesiune, folosință, drepturi exclusive, iar în camera de lângă mine, Cătălin îmi spunea că o căsnicie dizolvă tot. Mi-am dat seama că el nu ura actele. Ura doar actele care nu-i dădeau dreptate. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam fotografia contractului fals, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată foaia A4 și pixul crăpat. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Am găsit dovada de curier într-un punct mic de lângă Piața Unirii, între un bărbat care trimitea borcane la Bacău și o studentă cu un pachet de haine. Cezar Manole, curierul, avea ochii obosiți și o răbdare de om obișnuit să fie înjurat pentru întârzieri care nu țin de el. I-am arătat numărul de pe fotografia hârtiei. A tastat, a scanat, apoi a ridicat sprâncenele. Expeditor Cătălin Popescu. Destinatar Tania Iacob. Conținut declarat: contract închiriere. Semnătură la primire aici. A întors monitorul ușor spre mine fără să-l miște prea mult. Hârtia termică a imprimantei a ieșit caldă cu marginile curbe. Am ținut-o între degete și mi s-a părut incredibil că o bucată atât de subțire putea cântări mai mult decât toate țipetele Savetei. L-am sunat pe speaker pe Irina. Cezar a confirmat sec profesional că plicul fusese trimis de Cătălin cu câteva zile înainte de scena cheii. Nu mi-a promis că mă ajută. Nu a făcut gesturi de erou. Doar a spus: dacă mă cheamă cineva oficial, eu spun ce e în sistem. A fost suficient. Oamenii cinstiți nu trebuie să strălucească. Uneori ajunge să citească exact ce scrie pe un AWB. Când am ieșit, Iașul mirosea a ploaie și a asfalt încălzit. Am strâns hârtia într-o folie transparentă. În geantă, plicul albastru și AVB-ul s-au atins ca două bucăți ale aceleiași propoziții. Cătălin scrisese o minciună. Saveta o strigase. Tania o crezuse. Eu aveam dovada traseului ei. În punctul de curierat, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Aubul pe hârtie termică nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar dovadă de curier. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, contractul trimis ca și cum ar fi legal.
Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Cezar a spus, eu nu modific sistemul pentru nimeni. Irina a întrebat, puteți confirma data? Eu am răspuns, atât îmi trebuie. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Cezar Manole, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam, m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Cătălin confundase tăcerea mea cu lipsa de forță. Saveta o confundase cu vină. Tania o confundase cu acceptare. Era aproape trist cât de mult se bazau pe o femeie pe care pretindeau că o disprețuiesc. Fără semnătura mea, fără frica mea, fără rușinea mea, planul lor nu avea picioare. Când trădarea a devenit concretă, n-am mai avut chipul Taniei, ci miros de hârtie termică, de geacă, udă de hol slab luminat. Am înțeles că un om care poate semna proprietar pe ceva ce știe că nu este al lui, nu greșește din oboseală, alege. Iar alegerea lui Cătălin nu fusese între mine și mama lui, nici între mine și Tania, fusese între adevăr și avantaj. După haina aruncată, n-am mai dormit în apartament. Am stat la o pensiune mică cu pereți subțiri, unde trenurile se auzeau dimineața de vreme. Mă uitam la tavan și repetam în gând ordinea probelor. Nu ca pe o rugăciune, ci ca pe o scară, certificat extras, contract fals, AWB, registru martori. Treaptă cu treaptă ieșeam din rușinea lor. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta. Am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam dovadă de curier, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată AWB-ul pe hârtie termică. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta, trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Când m-am întors, Tania măsura dormitorul cu telefonul. Pe ecran avea poze cu perdele crem și o lampă aurie. Saveta stătea lângă dulapul în care încă erau rochiile mele și îi spunea că lumina dimineții intră frumos dacă muți patul. Cătălin era la fereastră cu un pahar de țuică în mână, obosit de parcă el fusese cel izgonit din propria casă. Nu meriți casa asta dacă nu știi să o împarți cu familia mea, mi-a spus el. N-a ridicat vocea. A fost mai rău. O voce joasă poate tăia mai curat decât un strigăt. Tania are nevoie de un loc stabil. Tu ai mereu traducerile tale, actele tale, lumea ta. Noi ce avem? M-am uitat la el și am înțeles că pentru el eu nu fusesem niciodată acasă. Fusesem o resursă care refuza să se lase consumată până la capăt. Tania a atins peretele de lângă pat. Aș schimba culoarea, e prea trist. Acolo, pe peretele acela, fusese poza tatei în uniforma CFR. O mutasem după moartea lui, pentru că Saveta spunea că nu dă bine să stea morții în dormitor. Îmi venea să râd. Morții mei erau mai vii decât căsnicia mea.
Ei mă apărau prin acte, în timp ce soțul meu își oferea amanta lângă peretele de unde îmi scosese tatăl. Am ridicat cutia de lemn cu fotografii și am pus-o în geantă. Asta nu se împarte, am spus. Cătălin a oftat. Vezi? Exact asta e problema ta. Te agăți de lucruri. Nu, mă agățam de adevăr. Lucrurile se pot muta. Patul, perdeaua, un dulap. Dar adevărul, când are număr cadastral și semnătură, nu se mută doar pentru că o soacră are voce tare. În dormitorul Anei Maria, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Cutia de lemn cu fotografia tatălui nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar amintirea actului de moștenire. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, nu meriți casa asta. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Tania a spus, eu am gust de proprietară. Cătălin a zis, casa asta ar trebui să fie Popescu. Eu am răspuns, nu tot ce atingi devine al tău. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Tania și Saveta, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului, mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam, m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Am observat că minciunile lor aveau nevoie de public. De fiecare dată chemau o vecină, o rudă, un grup de WhatsApp, un administrator, pe cineva care să privească. Așa am hotărât că și adevărul va avea public. Nu din dorință de spectacol, ci pentru că acuzațiile publice nu se vindecă în șoaptă. Când trădarea a devenit concretă, n-am mai avut chipul Taniei, ci miros de hârtie termică, de geacă, udă de hol slab luminat. Am înțeles că un om care poate semna proprietar pe ceva ce știe că nu este al lui, nu greșește din oboseală, alege. Iar alegerea lui Cătălin nu fusese între mine și mama lui, nici între mine și Tania. Fusese între adevăr și avantaj. După haina aruncată, n-am mai dormit în apartament. Am stat la o pensiune mică, cu pereți subțiri, unde trenurile se auzeau dimineața de vreme. Mă uitam la tavan și repetam în gând ordinea probelor. Nu ca pe o rugăciune, ci ca pe o scară, certificat extras, contract fals, AWB, registru martori. Treaptă cu treaptă ieșeam din rușinea lor. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam amintirea actului de moștenire, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată cutia de lemn cu fotografia tatălui. Îl puneam la loc, ca pe un semn de carte, într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Punctul de rupere n-a venit cu o palmă, ci cu o haină aruncată pe preș.
Era haina mea subțire, cea pe care mama o cumpărase de la un târg înainte să se îmbolnăvească. Saveta a aruncat-o în casa scării și a strigat după Doru. Domnule administrator, veniți să vedeți evacuarea, să nu spună că am făcut ceva pe ascuns. Cuvântul evacuare a sărit pe pereți și s-a întors spre mine murdar. Cătălin stătea în ușă. Pleacă până nu vin executorii, a spus. Atunci am simțit că iubirea mea pentru el se desprinde nu ca o rană, ci ca o etichetă veche de pe un borcan, încet cu lipiciul uscat. Nu a mai durut ca înainte, a rămas doar o urmă. Doru a coborât cu registrul sub braț, iar Rodica a apărut cu ușa întredeschisă. Tania rămăsese în spatele Savetei, cu cheia la gât pe un breloc nou. Doru a privit haina apoi pe mine. Nu facem evacuări pe scară, doamnă Popescu, i-a spus Savetei. Și nici fără acte. Saveta s-a înroșit. Actele sunt la fiul meu. Doru n-a răspuns, dar ochii lui s-au dus spre mine. În acea privire am citit primul om din bloc, care înțelegea că povestea nu se potrivește cu registrul. Am ridicat haina de jos, am scuturat-o de praf și n-am intrat înapoi. Am coborât încet treptele. Fiecare pas a sunat ca o ștampilă. La parter, lângă cutiile poștale, am sunat-o pe Irina. E timpul, i-am spus. Au chemat martori. O să le dau martori. În scara blocului fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Haina mamei pe preș nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și, tot mai clar, Doru cere acte. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: pleacă până nu vin executorii. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Saveta a strigat: să vadă toți cum pleacă. Doru a spus: eu notez fapte, nu spectacole. Eu am șoptit la telefon să vină ședința. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Doru și Rodica, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Mă gândeam la tata fără să îl transform în icoană. Fusese un om obosit, cu mâini crăpate și facturi plătite la timp, nu un sfânt. Dar tocmai de aceea grija lui avea greutate. Nu-mi lăsase lux. Îmi lăsase o ușă care să nu poată fi închisă de altcineva. Când trădarea a devenit concretă, n-am mai avut chipul Taniei, ci miros de hârtie termică, de geacă, udă de hol slab luminat. Am înțeles că un om care poate semna proprietar pe ceva ce știe că nu este al lui, nu greșește din oboseală, alege. Iar alegerea lui Cătălin nu fusese între mine și mama lui, nici între mine și Tania, fusese între adevăr și avantaj. După haina aruncată, n-am mai dormit în apartament. Am stat la o pensiune mică cu pereți subțiri, unde trenurile se auzeau dimineața de vreme. Mă uitam la tavan și repetam în gând ordinea probelor. Nu ca pe o rugăciune, ci ca pe o scară: certificat extras, contract fals, AWB, registru martori. Treaptă cu treaptă ieșeam din rușinea lor. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta.
am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam Doru cere acte, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată haina mamei pe preș. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte, într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Biroul Irinei Pavel era mic și luminos, cu rafturi pline de dosare maro și cu o plantă care supraviețuia încăpățânat pe pervaz. Am întins pe masă plicul albastru AWB-ul, fotografiile, capturile de WhatsApp, imaginea contractului fals și o listă cu zilele în care Tania intrase în bloc. Irina nu a oftat, a început să ordoneze. Durerea mea a primit agrafe, etichete, copii legalizate și o cronologie. Asta este proprietatea, a spus ea, atingând extrasul de carte funciară. Asta este moștenirea, asta este minciuna lor, asta este traseul minciunii. Și asta este presiunea publică. Când a pus capturile de WhatsApp lângă fotografia hainei aruncate, am simțit pentru prima dată că nu eram nebună. Că rușinea mea nu fusese o impresie. Fusese produsă, distribuită, repetată. Doru a venit după prânz cu o copie din registrul de intrări. Nu era un bărbat sentimental, dar și-a scos căciula când a intrat. Eu nu vreau scandal în bloc, a spus. Dar nici nu vreau să semnez minciuni. În registru apăreau orele în care Cătălin intrase cu Tania, zilele când Saveta ceruse cheie de la vecin, notița despre ședința cerută de ea. Nu demonstra totul singur. Dar pus lângă restul, făcea ce fac martorii buni, nu dramatiza, confirma. Irina mi-a propus să nu-i confrunt acasă. Saveta vrea ședință la asociație. Las-o. Dacă ei vor public adevărul, poate fi public. M-am uitat la plicul albastru. Pentru o clipă mi-am imaginat mâna tatei pe umărul meu. El n-ar fi vrut scandal, dar nici n-ar fi vrut să mi văd numele șters de pe ușă. Eu deschid plicul, am spus. Irina a zâmbit doar din colțul gurii. Exact. În cabinetul Irinei, Pavel fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Dosarul cu agrafe nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar carte funciară, certificat AWB, registru. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, rușinea distribuită. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura, altcuiva îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Irina a spus, adevărul trebuie pus în ordinea corectă. Doru a zis, registrul nu ține cu nimeni. Eu am hotărât, eu voi vorbi prima despre actul tatei. Nu am răspuns imediat, m-am uitat la Irina și Doru, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului, mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam, m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Cătălin confundase tăcerea mea cu lipsa de forță. Saveta o confundase cu vină. Tania o confundase cu acceptare. Era aproape trist cât de mult se bazau pe o femeie pe care pretindeau că o disprețuiesc. Fără semnătura mea, fără frica mea, fără rușinea mea, planul lor nu avea picioare. Pregătirea a fost mai grea decât confruntarea. În confruntare ai adrenalină, ai ochi, ai o masă pe care să pui hârtia.
În pregătire ai doar ore lungi copii făcute de 3 ori semne de întrebare, frica de a nu fi crezută și tentația de a termina totul printr-un strigăt. Dar strigătul ar fi fost cadoul lor. Ei știau să câștige în zgomot. Eu trebuia să aduc în liniștea documentelor. Am vorbit cu Irina despre fiecare risc. Ce se întâmplă dacă Saveta urlă? Ce fac dacă Tania plânge? Dacă Nelu filmează? Dacă Cătălin spune că totul a fost o neînțelegere? Irina mi-a dat răspunsuri scurte, dar cel mai important a fost acesta: nu explica viața ta. Arată dreptul tău. L-am scris pe o foaie mică și l-am pus în plic. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam carte funciară, certificat AW registru, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să-mi o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată dosarul cu agrafe. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta, trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. În timp ce eu numerotam pagini, Saveta pregătea spectacolul. A lipit la avizier un anunț scris cu marker roșu: ședință extraordinară, discutarea situației apartamentului 17. Acel apartament avea număr, dar pentru ea nu mai avea numele meu. Rodica mi-a trimis o fotografie. În colțul imaginii se vedea mâna Savetei cu inelul gros, apăsând hârtia pe panou ca pe o sentință. Nelu a sunat rudele. Georgeta a promis cozonac. Tania a venit cu o mapă roz în care își pusese copia contractului. Cătălin mi-a spus, Rodica repetase pe scară fraza: Ana Maria trebuie să accepte realitatea. M-am întrebat câte realități inventase până atunci și câte femei ca mine obosiseră înainte să apuce să pună actele pe masă. În camera comună de la parter, Doru a așezat scaunele de plastic. Mirosul de var vechi și de calorifer prăfuit umplea încăperea. Pe masă a pus registrul, deși Saveta îi spusese că nu va fi nevoie. Eu îl pun mereu, i-a răspuns. Era felul lui de a-mi spune că nu eram singură, fără să mă privească prea mult. Tania a trecut pe lângă mine în seara dinaintea ședinței. Purta aceeași geantă crem și miros de vanilie sintetică. Poate după mâine o să fie mai simplu pentru toată lumea, a spus. Și pentru tine. Am privit-o fără ură. Era ușor să urăști o femeie care îți ține cheia. Mai greu era să vezi că și ea fusese cumpărată cu o minciună, dar faptul că fusese păcălită nu o făcea nevinovată. Își pusese de bunăvoie pantofii pe pragul meu. În avizierul și sala asociației, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Anunțul cu marker roșu nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar registrul pregătit pe masă. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, discutarea situației apartamentului. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Saveta a zis să vină toți să terminăm. Tania a spus: după mâine mă mut liniștită. Doru a mormăit: cu acte, doamnă, cu acte. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Rodica și Doru, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț.
Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam, m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Am observat că minciunile lor aveau nevoie de public. De fiecare dată chemau o vecină, o rudă, un grup de WhatsApp, un administrator, pe cineva care să privească. Așa am hotărât că și adevărul va avea public. Nu din dorință de spectacol, ci pentru că acuzațiile publice nu se vindecă în șoaptă. Pregătirea a fost mai grea decât confruntarea. În confruntare ai adrenalină, ai ochi, ai o masă pe care să pui hârtia. În pregătire ai doar ore lungi, copii făcute de 3 ori, semne de întrebare, frica de a nu fi crezută și tentația de a termina totul printr-un strigăt. Dar strigătul ar fi fost cadoul lor. Ei știau să câștige în zgomot. Eu trebuia să îi aduc în liniștea documentelor. Am vorbit cu Irina despre fiecare risc. Ce se întâmplă dacă Saveta urlă? Ce fac dacă Tania plânge, dacă Nelu filmează, dacă Cătălin spune că totul a fost o neînțelegere? Irina mi-a dat răspunsuri scurte, dar cel mai important a fost acesta: nu explica viața ta. Arată dreptul tău. L-am scris pe o foaie mică și l-am pus în plic. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam registrul pregătit pe masă, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată anunțul cu marker roșu. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Cu o oră înainte de ședință, am ajuns la parter cu plicul albastru în geantă și cu o liniște care nu era curaj, ci oboseală bine așezată. Rodica stătea lângă cutiile poștale, strângând telefonul în mână. Am capturile, mi-a spus. Nu știu dacă pot vorbi mult, dar pot arăta. I-am mulțumit. Nu era nevoie să devină prietena mea. Era suficient să nu mai fie parte din corul minciunii. Doru a deschis registrul la paginile marcate cu bilețele galbene. Aici intrările. Aici cererea Savetei pentru ședință. Aici observația mea despre haina aruncată. A vorbit încet, ca un om care știe că atunci când spui adevărul prea tare, oamenii îl confundă cu răzbunarea. Pe masă, lângă registru, am pus un dosar transparent pentru AWB. Cezar confirmase că putea răspunde la telefon dacă Irina îl suna. Irina a venit ultima cu o mapă neagră. Nu s-a așezat în capul mesei. Mi-a lăsat locul acela mie. Tu ești proprietara. Eu doar explic dacă trebuie. Cuvântul proprietara nu a sunat ca vanitate. A sunat ca un nume recuperat. În fața noastră, scaunele goale așteptau. Mi-am trecut degetele peste plicul albastru și am simțit o mică ruptură în hârtie, acolo unde tata îl tot deschisese pentru facturi. M-am gândit că el nu a apucat să mă vadă învățând să lupt, dar mi-a lăsat un loc în care să pot învăța. Și uneori iubirea unui părinte se vede cel mai clar în actele pe care ceilalți le subestimează. În sala asociației de proprietari, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Scaunele de plastic și plicul albastru nu era doar un lucru.
devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar martorii pregătiți. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, martorii aduși împotriva ei. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Rodica a spus, am văzut haina pe preș. Irina a spus, tu deschizi plicul. Doru a adăugat, eu am registrul. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Rodica, Doru, Irina, Cezar, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam, m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Mă gândeam la tata fără să îl transform în icoană. Fusese un om obosit, cu mâini crăpate și facturi plătite la timp, nu un sfânt. Dar tocmai de aceea, grija lui avea greutate. Nu-mi lăsase lux. Îmi lăsase o ușă care să nu poată fi închisă de altcineva. Pregătirea a fost mai grea decât confruntarea. În confruntare ai adrenalină, ai ochi, ai o masă pe care să pui hârtia. În pregătire ai doar ore lungi, copii făcute de 3 ori semne de întrebare, frica de a nu fi crezută și tentația de a termina totul printr-un strigăt. Dar strigătul ar fi fost cadoul lor. Ei știau să câștige în zgomot. Eu trebuia să aduc în liniștea documentelor. Am vorbit cu Irina despre fiecare risc. Ce se întâmplă dacă Saveta urlă? Ce fac dacă Tania plânge? Dacă Nelu filmează? Dacă Cătălin spune că totul a fost o neînțelegere? Irina mi-a dat răspunsuri scurte, dar cel mai important a fost acesta. Nu explica viața ta, arată dreptul tău. L-am scris pe o foaie mică și l-am pus în plic. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam martorii pregătiți, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să-mi o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată scaunele de plastic și plicul albastru. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Saveta a intrat în sala asociației ca într-o biserică în care ea urma să țină predica. În urma ei veneau Cătălin, Tania, Nelu, Georgeta și câțiva vecini atrași de cuvântul ședință ca de mirosul de pâine caldă. Camera era mică. Varul de pe pereți se cojea lângă țeava veche, iar masa pliantă avea o dungă adâncă pe mijloc. Pe acea dungă, Cătălin a trântit copia contractului de închiriere. Aici scrie clar, a spus el. Eu, Cătălin Popescu, proprietar, închiriez. S-a oprit o fracțiune de secundă când a pronunțat proprietar. Poate cuvântul i-a mușcat limba. Sau poate l-am auzit eu altfel, fiindcă îl așteptasem. Saveta a ridicat bărbia.
Ana Maria trebuie să plece. Nu mai putem tolera scandalul unei femei care nu acceptă că fiul meu are dreptul să-și facă viața. Nelu a râs și și-a pus telefonul pe masă pregătit să înregistreze. Să avem dovadă că a fost civilizat, a spus. Tania stătea lângă Cătălin cu mapa roz la piept. M-a privit fără să clipească. Era poate prima dată când mă vedea, nu ca pe o piedică, ci ca pe o ușă care refuza să se deschidă. Am așteptat să termine. Asta învățasem în săptămânile acelea, oamenii aroganți își scriu singuri introducerea. Când Saveta a spus pentru a treia oară chiriașa legală, am întins mâna spre contract. Cătălin, am spus, citește, te rog, încă o dată rândul unde scrie proprietar. El a zâmbit forțat. Nu am de ce să. Citește, am repetat, camera s-a liniștit. Chiar și telefonul lui Nelu părea să respire mai încet. În sala asociației fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Contractul fals pe masa pliantă nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar cuvântul proprietar folosit fals. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: Ana Maria trebuie să plece. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Saveta a spus să audă toți că nu are drept. Cătălin a zis, sunt proprietar prin căsătorie. Eu am întrebat, unde scrie asta în cartea funciară? Nu am răspuns imediat. M-am uitat la vecinii și Nelu, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului: mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Cătălin confundase tăcerea mea cu lipsa de forță. Saveta o confundase cu vină. Tania o confundase cu acceptare. Era aproape trist cât de mult se bazau pe o femeie pe care pretindeau că o disprețuiesc. Fără semnătura mea, fără frica mea, fără rușinea mea, planul lor nu avea picioare. În timpul ședinței am văzut cum puterea se mută încet de pe fețe pe hârtie. La început toți se uitau la Saveta, pentru că ea vorbea cel mai tare, apoi la Cătălin pentru că el flutura contractul. Apoi, rând pe rând, privirile au coborât spre masa pe care actele mele stăteau nemișcate. Acolo era diferența. Oamenii mințeau cu obrajii roșii, hârtia nu se grăbea. Nu am avut nevoie ca vecinii să mă iubească. Nu voiam aplauze, nici îmbrățișări, nici o coroană de victimă curajoasă. Voiam doar să nu mai poată repeta minciuna fără să-și amintească masa aceea, plicul albastru, cheia pusă jos și vocea lui Doru spunând că în registru proprietarul nu se schimbă după pofta familiei Popescu. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam cuvântul proprietar folosit fals, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată contractul fals pe masa pliantă.
Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta, trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Am deschis plicul albastru încet, nu teatral, deși ei făcuseră teatru din viața mea. Încet pentru că mâinile mele tremurau și nu voiam să le ofer satisfacția de a spune că tremur de frică. Prima foaie a fost extrasul de carte funciară. L-am așezat lângă contractul lui Cătălin colț la colț, apoi certificatul de moștenitor, apoi copia după actul tatălui, apoi AWB-ul, apoi capturile. La final, Doru a împins registrul blocului în lumină. Aici, am spus atingând rândul cu degetul, scrie Ana Maria Rusu. Proprietar. Bun propriu moștenit de la Tudor Rusu. Aici, am mutat degetul pe contractul lui Cătălin, scrie că el se declară proprietar. Asta nu e o neînțelegere de familie. Este o minciună semnată. Saveta a încercat să râdă. I-a ieșit un sunet scurt uscat. Actele se pot schimba. Irina a vorbit pentru prima dată. Nu retroactiv și nu prin țipete pe scară, doamnă Popescu. Doru a deschis registrul. Tania Iacob a intrat de 6 ori în ultimele 2 săptămâni însoțită de domnul Cătălin. Nu există nicio cerere de modificare proprietar. Nu există mandat de administrare. Există doar discuții și acest contract prezentat astăzi. Rodica și-a ridicat telefonul. Am mesajele în care doamna Saveta spune că Ana Maria trebuie scoasă înainte să apuce să cheme avocatul. Vocea ei s-a frânt, dar nu s-a oprit. Irina l-a sunat pe Cezar pe speaker. În camera mică, vocea curierului a ieșit metalică. Confirm trimiterea documentului de către Cătălin Popescu către Tania Iacob, conținut declarat contract de închiriere data. A citit data. Aceeași zi în care Saveta mă chemase la masă și îmi spusese că o femeie fără acte tace. Am ridicat ochii spre ea. Nu am zâmbit. Nu era nevoie. Actele zâmbeau mai rece decât mine. În masa asociației, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Plicul albastru deschis nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar extras carte funciară, certificat AW registru. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: actele se pot schimba. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura, altcuiva îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Eu am spus: contractul vostru stă lângă proprietatea mea. Irina a adăugat: fără drept nu există închiriere. Doru a confirmat: în bloc proprietar apare Rusu. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Irina, Doru, Rodica, Cezar, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam "m-au rănit", deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Am observat că minciunile lor aveau nevoie de public. De fiecare dată chemau o vecină, o rudă, un grup de WhatsApp, un administrator, pe cineva care să privească. Așa am hotărât că și adevărul va avea public. Nu din dorință de spectacol, ci pentru că acuzațiile publice nu se vindecă în șoaptă. În timpul ședinței am văzut cum puterea se mută încet de pe fețe pe hârtie. La început toți se uitau la Saveta pentru că ea vorbea cel mai tare, apoi la Cătălin pentru că el flutura contractul. Apoi, rând pe rând, privirile au coborât spre masa pe care actele mele stăteau nemișcate. Acolo era diferența. Oamenii mințeau cu obrajii roșii, hârtia nu se grăbea. Nu am avut nevoie ca vecinii să mă iubească.
Nu voiam aplauze, nici îmbrățișări, nici o coroană de victimă curajoasă. Voiam doar să nu mai poată repeta minciuna fără să-și amintească masa aceea, plicul albastru, cheia pusă jos și vocea lui Doru spunând că în registru proprietarul nu se schimbă după pofta familiei Popescu. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta. Am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam extras carte funciară certificat AWB, registru, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată plicul albastru deschis. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Tania a fost prima care s-a mișcat. A scos cheia de la brelocul crem și a pus-o pe masă, dar degetele i-au tremurat. "Mi-ai spus că e al tău," i-a zis lui Cătălin. Nu era o întrebare. Era începutul prăbușirii lui. Cătălin s-a înroșit pe gât. "E complicat. În căsnicie. În cartea funciară nu e complicat," am spus. Am simțit cum în încăpere cineva își ține respirația. Saveta a întins mâna spre documente. Irina a pus palma peste plic. "Nu atingeți probele." Cuvântul probele a schimbat temperatura camerei. Până atunci, Saveta avusese un scandal de familie. Din clipa aceea avea probe. Nelu a coborât telefonul. Pentru prima dată de când îl știam, unchiul care râdea la toate mesele nu găsea nicio glumă. Georgeta și-a făcut cruce repede, dar nu din evlavie, din panică. "Voi depune plângere pentru fals și uz de fals," am spus. Vocea mea era mai joasă decât o simțeam în piept. Irina va formula notificarea. Doru va actualiza accesul. Cheia aceasta se întoarce la mine astăzi. Iar Cătălin nu mai intră în apartamentul meu fără acord scris. Cătălin a dat un pas spre mine. "Ana nu face asta. Mama a exagerat, dar noi putem vorbi." A fost prima dată în săptămânile acelea când m-a numit Ana ca pe vremuri. Prea târziu. Unele nume se strică atunci când sunt folosite, doar după ce omul pierde. "Nu mai avem ce vorbi ca soți," am spus. "Vorbim prin avocat." Tania și-a luat geanta și a ieșit fără să privească înapoi. Cheia rămăsese pe masă lângă contractul fals. Saveta s-a așezat brusc pe scaun. "Nu leșinase." Doar înțelesese că femeia pe care o numise musafiră adusese în sfârșit cheia adevărată a camerei dovada. În sala asociației, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Cheia căzută pe masă nu era doar un lucru. Devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar plângerea anunțată. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar: "Noi putem vorbi." Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Tania a spus: "Mai mințit." Cătălin a șoptit: "Ana, nu în fața lor." Eu am răspuns: "Tu m-ai scos în fața lor." Nu am răspuns imediat. M-am uitat la toți vecinii, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit.
De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam "m-au rănit", deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Mă gândeam la tata fără să, transform în icoană. Fusese un om obosit cu mâini crăpate și facturi plătite la timp, nu un sfânt. Dar tocmai de aceea, grija lui avea greutate. Nu-mi lăsase lux. Îmi lăsase o ușă care să nu poată fi închisă de altcineva. În timpul ședinței am văzut cum puterea se mută încet de pe fețe pe hârtie. La început toți se uitau la Saveta pentru că ea vorbea cel mai tare, apoi la Cătălin pentru că el flutura contractul. Apoi, rând pe rând, privirile au coborât spre masa pe care actele mele stăteau nemișcate. Acolo era diferența. Oamenii mințeau cu obrajii roșii. Hârtia nu se grăbea. Nu am avut nevoie ca vecinii să mă iubească. Nu voiam aplauze, nici îmbrățișări, nici o coroană de victimă curajoasă. Voiam doar să nu mai poată repeta minciuna fără să, și amintească masa aceea, plicul albastru, cheia pusă jos și vocea lui Doru spunând că în registru proprietarul nu se schimbă după pofta familiei Popescu. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră, nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam plângerea anunțată, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să-mi o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată cheia căzută pe masă. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. După ședință, liniștea nu a venit imediat. A venit întâi administrația. Doru a schimbat lista de la interfon și a notat în registru că accesul se face doar cu acordul proprietarei Ana Maria Rusu. A scris numele meu cu marker negru apăsat. Am privit literele și am simțit ceva mic și obosit în mine așezându-se la loc. Cătălin a venit 2 zile mai târziu. A sunat la interfon de 3 ori. Doru, care era pe hol, nu i-a deschis. Eu stăteam în bucătărie cu o cafea amară în față și cu plicul de chei pregătit pentru Irina. Telefonul vibra cu mesaje de la el: "Hai să nu distrugem tot. Mama e bolnavă de supărare. Tania a înțeles greșit." Eu n-am răspuns. Omul care te amenință cu executorii nu primește liniște doar pentru că interfonul nu-l mai recunoaște. Irina a depus plângerea și cererea de divorț. Nu am simțit triumf când am semnat. Am simțit greutate. Hârtiile care te salvează, tot hârtii, sunt: nu te îmbrățișează, nu, ți șterg anii. Dar te scot din camera în care alții strigă că nu ai dreptul să respiri. Tania a trimis cheia prin curier într-un plic simplu, fără mesaj. Cezar m-a sunat ironic de serios: "Doamnă Rusu, de data asta chiar vine o cheie." Am râs pentru prima dată după mult timp. Râsul a fost scurt, aspru, dar a fost al meu. Saveta a încercat să urce la ușă cu o pungă de cozonac. Doru a oprit-o la parter. "Fără acordul proprietarei," i-a spus. În acea formulă birocratică am auzit poezie. În avizierul și interfonul fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Markerul negru și cheia returnată nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete.
Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar accesul actualizat. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, hai să nu distrugem tot. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Doru a spus, regula e regulă. Cătălin a scris, nu mă lăsa pe din afară. Eu am șoptit, acolo m-ai pus tu. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la Doru și Irina, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului, mulți aud, puțini țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam, m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Cătălin confundase tăcerea mea cu lipsa de forță. Saveta o confundase cu vină. Tania o confundase cu acceptare. Era aproape trist cât de mult se bazau pe o femeie pe care pretindeau că o disprețuiesc. Fără semnătura mea, fără frica mea, fără rușinea mea, planul lor nu avea picioare. După aceea am învățat cât de ciudată este liniștea. La început pare gol. Nu mai sună. Telefonul nu mai țipă. Saveta nu mai cere. Cătălin, încă o șansă, în fiecare oră nu mai apare Tania cu parfum dulce pe scară. Apoi golul începe să se umple cu lucruri mici. Cafea băută caldă, un sertar ordonat o noapte fără tresărire, numele tău scris corect pe o factură. Nu m-am vindecat pentru că au fost pedepsiți. M-am vindecat pentru că nu le-am mai lăsat dreptul să mi spună cine sunt. Plângerea, divorțul, cheile schimbate, mesajele corectate în grup au fost necesare. Dar adevărata finalitate a venit când am putut trece pe lângă o ușă încuiată, fără să mă întreb dacă cineva dinăuntru îmi decide viața. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam accesul actualizat, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată markerul negru și cheia returnată. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta, trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Rodica a scris prima în grupul blocului. Nu un roman, nu o apărare patetică. Doar, pentru corectitudine, apartamentul 17 este proprietatea doamnei Ana Maria Rusu. Am fost martoră la ședință. După mesajul ei, au urmat 3 minute de tăcere digitală. Apoi cineva a trimis un deget ridicat. Alt vecin a întrebat de întreținere. Viața de bloc are talentul de a îngropa scandalul sub facturi, dar de data aceasta numele meu rămăsese deasupra. În grupul familiei Popescu, Nelu a scris un singur punct. Mi l-a arătat Rodica nu ca bârfă, ci ca dovadă că omul care umpluse ecrane cu râs nu mai avea propoziții. Georgeta mi-a trimis privat, dacă s-a înțeles greșit, îmi pare rău. Am citit mesajul de 2 ori. Nu i-am răspuns. Unele scuze sunt doar oameni care vor să iasă curați din noroiul pe care l-au aruncat. Saveta a îmbătrânit brusc în ochii vecinilor. Nu pentru că avea riduri,
le avusese și înainte, ci pentru că îi se luase podiumul. Nu mai era mama sacrificată, femeia care și apăra fiul. Era femeia care dăduse o cheie străină și strigase minciuni pe scară. Când m-a văzut lângă cutiile poștale, a deschis gura, apoi a închis-o. Fără public, Saveta nu știa să vorbească. Am intrat în apartament și am strâns lucrurile care erau ale mele. Nu în grabă. Am spălat prosopul cu inițialele A. R, am pus fotografia tatei în cutia de lemn și am lipit plicul albastru cu bandă nouă. Nu știam încă dacă voi păstra apartamentul sau îl voi vinde. Știam doar că nu va mai fi niciodată o cameră de așteptare pentru oamenii care m-au vrut plecată. În scara și grupurile WhatsApp, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Mesajul cu punct nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete. Eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar corecția Rodicăi. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar dacă s-a înțeles greșit. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Rodica a spus, am scris doar ce am văzut. Nelu a trimis. Eu am decis, nu răspund la scuze care nu spun adevărul. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la vecinii, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțin țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut, unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Am observat că minciunile lor aveau nevoie de public. De fiecare dată chemau o vecină, o rudă, un grup de WhatsApp, un administrator, pe cineva care să privească. Așa am hotărât că și adevărul va avea public. Nu din dorință de spectacol, ci pentru că acuzațiile publice nu se vindecă în șoaptă. După aceea am învățat cât de ciudată este liniștea. La început pare gol. Nu mai sună telefonul, nu mai țipă, Saveta nu mai cere Cătălin. Încă o șansă, în fiecare oră nu mai apare Tania cu parfum dulce pe scară. Apoi golul începe să se umple cu lucruri mici. Cafea băută caldă, un sertar ordonat o noapte fără tresărire, numele tău scris corect pe o factură. Nu m-am vindecat pentru că au fost pedepsiți. M-am vindecat pentru că nu le-am mai lăsat dreptul să mi spună cine sunt. Plângerea, divorțul, cheile schimbate, mesajele corectate în grup au fost necesare, dar adevărata finalitate a venit când am putut trece pe lângă o ușă încuiată, fără să mă întreb dacă cineva dinăuntru îmi decide viața. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă. Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre Saveta, am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam corecția Rodicăi, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată mesajul cu punct. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte, într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat: adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât Saveta, trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită. Divorțul nu s-a terminat într-o singură zi,
dar ziua în care am încetat să mai aștept scuze a fost adevăratul final. Cătălin a încercat să negocieze apoi, să plângă apoi să dea vina pe Saveta. Irina mi-a spus să citesc tot, să semnez doar ce înțeleg și să nu confund oboseala cu iertarea, am urmat-o. Apartamentul din Tătăraș a rămas al meu până când am hotărât să-l vând. Nu pentru că fugeam, ci pentru că un loc sigur poate deveni prea plin de ecouri. Uneori îți salvezi casa tocmai ca să poți alege să pleci din ea. Cu banii păstrați și cu munca mea de traducătoare, am închiriat un colț mic lângă o librărie veche din Sighișoara. Nu era mare, o masă, 2 rafturi, o lampă caldă și o fereastră care dădea spre o stradă cu piatră cubică. Traducere, autorizate, documente imobiliare, contracte pentru oameni care veneau cu aceeași teamă pe care o avusesem eu. Le spuneam mereu să citească înainte să semneze. Uneori vedeam în ochii lor plicul meu albastru. În prima dimineață, acolo am făcut cafea și am așezat cheia nouă lângă cea veche. Afară plouase, iar pietrele străzii luceau ca niște pagini șterse. Din librărie venea miros de hârtie, lemn și praf blând. Clopotul unei biserici a bătut departe. Am deschis laptopul, apoi l-am închis. Nu era grabă. Pentru prima dată după multă vreme nimeni nu-mi cerea să demonstrez că am dreptul să stau unde stau. Plicul albastru era într-un sertar lângă fotografia tatei. Nu-l mai purtam peste tot. Nu pentru că nu mai conta, ci pentru că nu mai trebuia să mă apăr în fiecare cameră. Am învățat că demnitatea nu este strigătul care acoperă minciuna. Este liniștea de după când ai închis ușa, ai cheia în palmă și știi că numele tău nu mai poate fi mutat de nimeni pe un contract fals. În librăria veche din Sighișoara, fiecare detaliu părea să aleagă o parte. Cheia nouă și plicul albastru nu era doar un lucru, devenise felul în care îmi verificam respirația. Când îl atingeam, îmi aminteam că nu trebuie să răspund tuturor oamenilor în același ton în care mă atacă. Unii au țipete, eu aveam memorie, răbdare și tot mai clar viața aleasă. Vorbele lor se învârteau în jurul aceluiași cuvânt murdar, ecourile vechi. Îl schimbau puțin de la o zi la alta, îl puneau în gura altcuiva, îl îmbrăcau în glumă sau grijă de familie, dar miezul rămânea același. Trebuia să accept că nu mi-aparțin lucrurile pe care le-am primit cu durere și le-am păstrat cu muncă. Irina a spus la telefon, ai semnat pentru tine. Eu am răspuns, de data asta da. În liniște, am auzit vocea tatei, ai citit bine. Nu am răspuns imediat. M-am uitat la memoria tatălui, la felul în care privirile oamenilor se feresc când adevărul cere un preț. Asta a fost lecția blocului. Mulți aud, puțin țin minte și foarte puțini acceptă să spună mai târziu ce au auzit. De aceea am început să scriu totul cu date, ore, nume și obiecte. Seara, când rămâneam singură, transformam umilința în ordine. Nu scriam m-au rănit, deși era adevărat. Scriam ce se putea verifica, cine a fost acolo, ce s-a spus, ce hârtie a apărut unde era cheia, ce mesaj a ajuns pe telefon. Într-o familie toxică, adevărul spus din memorie pare dramă. Adevărul pus lângă document devine zid. Mă gândeam la tata fără să îl transform în icoană. Fusese un om obosit, cu mâini crăpate și facturi plătite, la timp nu un sfânt, dar tocmai de aceea grija lui avea greutate. Nu-mi lăsase lux. Îmi lăsase o ușă care să nu poată fi închisă de altcineva. După aceea am învățat cât de ciudată este liniștea. La început pare gol. Nu mai sună. Telefonul nu mai țipă. Saveta nu mai cere Cătălin. Încă o șansă, în fiecare oră nu mai apare Tania cu parfum dulce pe scară. Apoi golul începe să se umple cu lucruri mici. Cafea băută caldă, un sertar ordonat o noapte fără tresărire, numele tău scris corect pe o factură. Nu m-am vindecat pentru că au fost pedepsiți. M-am vindecat pentru că nu le-am mai lăsat dreptul să mi spună cine sunt. Plângerea, divorțul, cheile schimbate, mesajele corectate în grup au fost necesare. Dar adevărata finalitate a venit când am putut trece pe lângă o ușă încuiată, fără să mă întreb dacă cineva dinăuntru îmi decide viața. Așa a crescut povestea în mine, nu ca o explozie, ci ca o listă lungă de lucruri pe care nu le-am mai acceptat. Nu am mai acceptat să fiu numită musafiră. Nu am mai acceptat ca iubirea să fie folosită ca ștampilă falsă.
Nu am mai acceptat să confund familia cu oamenii care îți cer să dispari ca ei să pară curați. Și totuși, în mijlocul acestei liste, nu am uitat să rămân om. Mi-am făcut ceai, am spălat farfurii, am tradus pagini pentru clienți care nu știau nimic despre. Saveta am cumpărat pâine de la același chioșc și am salutat vecinii care ieri mă priviseră ca pe o intrusă. Tocmai aceste gesturi simple m-au ținut întreagă. Dacă viața mea ar fi devenit doar procesul împotriva lor, ei ar fi câștigat o altă formă de control. De aceea, chiar și când strângeam viața aleasă, îmi aminteam că scopul nu era să le distrug viața, ci să mi-o recuperez pe a mea. Înainte să închid fiecare zi, verificam încă o dată cheia nouă și plicul albastru. Îl puneam la loc ca pe un semn de carte într-o pagină dureroasă. Mâine urma altă replică, altă privire, poate altă minciună. Dar în spatele tuturor stătea același fapt încăpățânat, adevărul nu avea nevoie să fie mai zgomotos decât saveta. Trebuia doar să ajungă la timp pe masa potrivită.